Deci, iată cam așa arată o crenguță de salcâm în zona centrului, lângă Chișinău, Stăuceni. Am dat jos și am rupt o crenguță repede. Iată cam așa se prezintă. Deci, iată, ăștia sunt bobocei cu floare. Ei sunt mici, mici, micuți. Iată așa. Bobocei cu floare. Asta e frunzulița, dar asta e bobocelul. Iată așa, sunt bobocei cu floare. Iată așa. Deci cam să spunem așa, când ei au un centimetru jumate, perioada de a înflori e până la o săptămână jumate, două maxim, dar așa noi să spunem că dacă o fi cald, peste undeva 2 săptămâni, 2 jumate vom avea floare, salcâmul va fi înflorit. Așa că așteptăm cu nerăbdare să avem roadă mere de salcâm. Salutare și o zi bună!